Bună! Continuăm etalările colective pe zodii și astăzi am ajuns la minunatul Taur. Deci, dacă ai soare, luna sau ascendentul în Taur sau dacă simți pur și simplu că mesajul te atrage, atunci este pentru tine. Taurul e zodia stabilității, a valorilor clare, a siguranței emoționale și materiale, dar uneori această nevoie de stabilitate poate să țină lucrurile pe loc mai mult decât ar fi necesar. În această etalare vedem ce vrea Universul să știe domnul sau doamna Taur. Ce mesaj vine acum spre tine? Ce se cere înțeles? Ce se cere ajustat sau acceptat? Ia din mesajul ăsta doar ce rezonează cu tine, lasă restul să plece, da? Mesajele ajung întotdeauna exact atunci când sufletul este pregătit. Taur, hai! Prima carte, te rog, dă-mi pentru Taur. Care prima? Că au sărit două. Taurule, ia uite ce am aici, fii atent aici, că am ceva frumos. Oh! Soarele și îndrăgostiții. Două arcane majore. Două arcane majore. Ce combinație puternică. Puternică și foarte clară. Măi, soarele aduce claritate, bucurie, știm. E soare, e o energie pozitivă, sinceră, caldă, un adevăr scos la lumină, da. Îndrăgostiții vorbesc de o alegere de suflet, de o relație importantă, o decizie care implică inima. Două drumuri, da? Două drumuri dintre care unul trebuie ales. Pentru tine, Taurule, Universul spune așa, nu mai poți sta în ambiguitate. Ce este real se vede clar, ce este fals începe să doară. Combinația asta apare atunci când adevărul într-o relație iese la suprafață, când există sentimente reale, dar și o decizie foarte grea de luat și ești pus în fața întrebării, băi, ce aleg eu de fapt? Și soarele spune că nu trebuie să te temi de adevăr. Nu te teme de adevăr. Îndrăgostiții spun că alegerea trebuie făcută din inimă, nu din frică. Da, pentru unii tauri mesajul este despre iubire, pentru alți tauri mesajul ăsta este despre alinierea cu propriile valori. Dar pentru toți mesajul e fix același, nu? Că ce este menit pentru tine va rezista în lumină. Da? Va rezista în lumină. Câte două m-au sărit, n-ai cum. Wow, încă o arcană majoră. Magicianul cu 2 de bâte. După claritatea adusă de soare și îndrăgostiții ăștia, magicianul și 2 de bâte, cărțile astea vin să spună ce urmează după adevăr și după alegere. Ai puterea să creezi ceea ce urmează. Da? Nu mai ești la mâna altcuiva. Nu mai ești la mâna contextului, nu mai ești la mâna trecutului. Tu ai toate resursele din partea Universului de a îți crea, de a face, ca să faci un pas nou, da? Ai toate resursele emoționale, mentale, practice, da? Ca să faci un pas nou. Pentru unii din voi vorbește de asumare, vorbește de inițiativă, de curajul de a începe altfel, de conștientizarea valorii personale. Ăsta completează mesajul, știi? Gen, puterea există, dar acum trebuie direcționată. Da? Doiul ăsta de bâte vorbește despre două direcții posibile. Planuri de viitor, dorința de mai mult, ieșirea dintr-o zonă cunoscută, dar care te limitează. Da? Deci Universul spune așa, nu-i suficient să știi ce vrei, trebuie să alegi unde mergi. Pentru Taur care iubește siguranța, combinația asta e un mic test. Nu?
rămâi unde este ok, dar nu te mai reprezintă locul ăla, sau îți asumi un drum nou care te sperie puțin, dar te aprinde. Da? Magicianul și cu 2 de bâte arată că viitorul nu vine singur. Nu. El se construiește printr-o decizie clară și un prim pas, da? Nu te grăbește universul, nu. Dar nici nu te lasă să stai pe loc. Ai înțeles? Iată. Deci, Taurele, universul ți-a vorbit destul de limpede. Adevărul iese la suprafață și aduce claritate aici. Există o alegere importantă de făcut. Trebuie să iei o hotărâre, nu știu, trebuie să faci o alegere. Una care ține de inimă și de valorile tale reale. Îndrăgostiții, da? Și ai toată puterea să creezi un nou început. Poți să faci rai din ce ai. Ai toate uneltele la dispoziție din partea universului. Dar este nevoie să alegi direcția și să ieși din zona de confort. Cu 2 ăsta de bute, care tot aici stă și se ține bine de buta lui aici. Da? Mesajul cheie ăsta, nu mai poți rămâne între. Ce este pentru tine se vede clar acum. Ce nu mai este aliniat cu tine începe să te apese. Nu ți se cere grabă, nu te grăbi. Dar universul îți cere asumare. Asumă-ți. Asumă-ți, prietene. Prietene, prieteno. Bine. Încheiem cu o carte din carduri de înțelepciune pentru tine, Taurule. Sunt gata să mă eliberez de nevoia de a avea această stare. Nevoia de a avea starea pe care o ai. Respir conștient și profund și mă eliberez de orice împotrivire de a mă vindeca. Pune pe pauză, notează-o, rostește în fiecare zi că este pentru tine. Sper să facă sens ce s-a spus aici. Adevărul te pune în fața unei alegeri. Și tu să fii bine, Taurule. Zâmbește, viața e frumoasă. Te iubesc.